de tot. 8 din fiecare, ok? Hai să vedem, sus, sus, da? Și poate, da? Genunchiul la cop, ok? Șuturi. Șuturi întinse, da? Bun. Jackson, ok? 5, 6, 7, 8. O să rămânem depărtat și squat, da? 5, 6, jos, jos, sus, bine, jos, bun, bine, bine. Ok, facem două handări, laterale, față, 8, 2, 3, 4, sus, schimbăm, jos, și bine, sus, apropiat, aductor, săritură, am depărtat, mâna jos, 7 și 1, sus, 2, sus, bine, spatele drept, 2, bine, ok, bun, jos de gleză, atenție, hai să facem coborârea, depărtat, balans, balans, 2, 3, 4, coborâm pe brațe, jos, facem valuri, 4, 4, bine, ok, rămânem pe brațe, depărtat apropiat, ok? 8, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stai, atenție, călcăie la spate, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, stai, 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 foarte bine, bun, respirăm, jos, jos și întins, apasă pe coate, ok, și o să facem climbing, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, săritură, genunchiul lateral, cât mai lateral, ok, din nou, pe genunchi, respirăm, sus, jos, foarte bine, ne ridicăm, o să facem schifon, 4, 8 cu 4, atenție, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, bine, pe mijloc, ok, foarte bine, jos de glezne, o să mai facem doar facem săritură lașă, ok? Facem 4, rămânem jos și continuăm jos, obstacole, ok? Atenție, 5, 6, 7, sus, bine, bun, și sus, jos, planșă, bine, apoi, sus, bine, planșă, ok, sus, continuăm bine, și bun, rămânem jos în planșă, obstacole, ok, 4 și 4 facem, ok, deci,
sus, lateral, piept și înapoi. Sus, lateral, la piept și jos. Foarte bine, cât mai sus și cât mai lateral, ok? 4 și 4, lucrăm. Bine. Super. Mai departe. Imediat vedem. Avem așa. Dacă suntem acolo, să facem niște genunchi la piept. Lenți, ok? O să facem așa, mixați cu niște fangări din săritură. Genunchi la piept, atenție. 5, 6, 7 și 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 1, 2 în aer, 3, 4. Am ocupat, da? Ok? Și fangările, da? Fangări din săritură. Ok? Săritură, de acolo. Ok. Deci. Voilà. Ok. Hai să facem, că am rămas pe brațe, hai să facem pe brațe, da? Facem niște coborări, nu facem așa. Deci coborări și ridicări și niște flotări, da? Bine. Bravo. Super. Bine, bine. Poziție planșă, dacă nu mai planșă. Foarte bine. Foarte bine, foarte bine. Mai apropiat de picioarele. Ăla e. Acolo e mai greu, da? Foarte bine, foarte bine. Ok, o să facem niște flotări, da? Avem de pe genunchi sau cine poate să facă și în planșă direct. Cu săritură, deci cu genunchi lateral. Avem așa. Deci, cu săritură. 2, da? Sau cu genunchi lateral. 1, 2, sau cu din sus. 1, 2. Ok? Încercăm să facem care sau facem mai bine de genunchi. Aici, ok? Sau triceps, da? Sau triceps, ok? Foarte bine. Foarte bine, foarte bine, foarte bine. Bine de tot. Încercăm și câteva ridicări, da? De pentru braț. De aici, sus, jos. Sus, jos. Jos, da? Jos, jos, jos. Îngemuit, da? Îngemuit, ok? Sărim aici. Să avem flotări până atingem fruntea, ok? Hai să vedem, da? Întărim genunchii bine. Și ne aplicăm. Deci, întărim genunchii bine și ne aplicăm, da? După care o să răsucim pavele sus, ok? Și același lucru mai depărtat. Ca să vă fie mai ok, da? Până atingeți cu capul. O să lucrăm și umeri. Cât mai strâns, cât mai strâns, da? Deci, trebuie să ridic cu capul în jos. Cât mai cu capul în jos, da? Aveți mai în giu. Ok. Super. Hai să vedem de spate. Deci, ne răsucim, stăm aici. Ok? Și jucăm triceps și mai mult, da? Și facem în felul următor. Și șut. Și șut. Dăm în față, orizontal, da? Paralel cu sol. Facem câte 6 sau 8 de fiecare picior. După care să facem sus. Sus. Și le legăm. 6 sau 8 trepturi. Foarte bine, împinge bazinul. Important e să împingi bazinul. Da? Te zic la brațe, da, știu. Foarte bine. Periculos. Bine.
Adică nu, de tira de pereche nu merge. Păi nu. E pus greșit, da. Bine, hai să facem o obrigere pe cod, atenție și terminăm, mai facem 2 abdomene și gata. O obrigere pe cod, da? 10 pe fiecare parte. Aținem ușor, da? Atingem și sus. Bine, sus. Ușor și atingem cu bazinul jos, șoldul, da? Și sus. Cel mai important lucru e să împingi șoldul cât mai sus și să stai foarte puțin. Stai jos. Stai jos, ok? Foarte bine. Puteți să vă sprijiniți și pe 2 mâini. Important este să vă ridicați exact în zungă, da? Exact într-o parte. Facem 10-10, ne răstăvălim pe spate. Și facem puțin banana roll. Este mai ok. Deci, facem la 5 secunde, da? Și insistăm doar pe spate și lateral, să lucrăm la obicei, ok? Picioarele depărtate, brațele depărtate. Asta e poziția. Și forma banană, da? Deci trebuie să stăm pe spate, omoplații sus, picioarele sus, yes, mâinile în spate, întinse, bravo, respiră 5 secunde, ne răstăvărești într-o parte și la fel, mâinile sus, picioarele ridicate sus, bravo, și stăm din echilibru, din mușchi, da? Face bine, ne răstăvărești înapoi pe spate, mai stăm puțin, pe partea cealaltă, 5 secunde, bravo, bine, super, respiră, foarte bine, rămânem pe spate, mâna la ceapă și lucrăm niște oblici și roturi, da? 1, bine, piciorul întins, bine, mâna mai încoace, pe jos, așa, întins, bine, dar vină cu piciorul tare de tot și te duci piciorul încolo și corpul în partea asta, cât mai mult. Exact, trebuie să te torsionezi de aici din taliu, da? Doar o mână, ok? Ok, facem niște bricege laterale. Hai, dacă facem bricegele, ne ridicăm puțin aici și facem niște tornado, da? Sau niște detoare, ok? Bine, pe șor, pe șor lucrăm, da? Pe șor și ne ridicăm sus pe tot. Bravo, bine! Sunt pe șor, da? Foarte bine! Bine, bine, bravo! Mâna trebuie să vezi din spate, da? Spate, și la mergi mergi. Stânga-dreapta, câte 5 măcar, ok? Rămânem pe spate și ca să ne ridicăm, să facem niște, nu, facem niște parte la iese, da? Cu pauză și bravo, da? Ok? Pe spate, pe părcat, picioare. Ok, vă retrați picioarele, să fiți mai întinse, da? Ca să trebuiască să vă întindeți. Lucrăm
față, ok? Facem față, fesieri, oblici și abdomen, da? Fesieri, bine, scoate bazin, scoate șol, mult în parte, da? Ești, da? Deci întindem mușchi oblici, schimbăm pe genunchi, sus, ok, am zis, de abdomen, întindem în față și pe abdomen, da? Sus, pe genunchi, depărtați și ne lăsăm pe spate, ușor de tot. Și foarte ușor, da? Încercăm să ne relaxăm puțin ca să terminăm. Deci, foarte ușor, ne lăsăm indiferent că puteți doar pe, nu așa, doar pe coate. De ajuns, capul pe spate, respiri și te relaxezi. Stai acolo, niciodată nu ne întoarcem rapid înapoi, da? Capul pe spate, respiră și te relaxezi puțin, ok? Ușor, la fel de ușor revenim, foarte, foarte ușor. Punem mâinile în față, săritură în deschidere, îndepărtat mult de tot, cât mai aproape. Și punem palmele jos și capul pe palme, ok? Și stăm acolo și respirăm 10 secunde. Foarte bine. Super. Ne ridicăm ușor sus, vârf căldui, ușor de tot. Exact. Rămânem acolo plecați. Facem niște balansări, da? 4 balansări, ușor, da? 1, 2, 3, 4. Ușor, ne ridicăm, tragem puțin și de picioare, apucăm șiretul, da? La față, tragem de frumos, da? Doi piciorul pe bază și tragem, da? Schimbăm, ok? Față. Același lucru și gâtul, da? Sus, gât, ușor. Bam. Super. Bine, bravo, a fost ok. Super. A fost foarte, foarte intens ce ați făcut voi acolo la partea de cardio și de aia. N-am mai făcut și mult și... Forma a fost perfect. Da. Vă faci o poză la amândoi?